încercați ceva diferit și ușor de preparat? Astăzi voi prepara chicken curry. Voi începe prin a pregăti toate ingredientele. Vom toca roșiile, ceapa. Vom tăia cartofii cu bulețe. Vom spăla puiul. Usturoiul și ghimbirul le vom pisa și să nu uităm de cuișoare și cardamoms. Vom începe să călim ceapa, apoi adăugăm usturoiul și ghimbirul pisat, vom adăuga roșiile și pudra de curry. Apoi le călim pentru aproximativ 5 minute. După 5 minute, adăugăm puiul împreună cu cartofii, și o cană cu apă. Amestecăm bine, punem capacul și lăsăm la foc mediu pentru 15 minute. După 15 minute vom lua capacul, amestecăm puțin, putem adăuga coleandru sau pătrunjel dacă doriți, apoi vom servi. Se poate servi cu orez sau cuscus, după preferință. Vă doresc poftă bună și pe data viitoare!